Scârțitul zăpezii sub ghetele grele de iarnă a spart liniștea de gheață a pădurii de brazii. 3 bărbați au ieșit dintre copacii seculari. Respirația lor se transforma în nori de abur, iar pe fețe li se citea o răutate flămândă. Se simțeau stăpânii acestui munte, siguri că nimeni nu le poate face nimic. La câțiva pași de ei, cu spatele la musafirii nepoftiți, stătea un bătrân adus de spate, într-o cojocită tocită, care spărgea liniștit lemne uscate pentru foc. Lebăda Neagră, șeful bandei, se juca cu un cuțit de vânătoare și a râs zgomotos, simțind deja gustul unei prăzii ușoare și plăcerea de a-și bate joc de o victimă neajutorată. Hei, tataie, aruncă toporul dacă vrei să mai prinzi ziua de mâine. A strigat el, făcând un pas în față. Bătrânul s-a îndreptat încet de spate și s-a întors. Bandiții au văzut doar riduri adânci și o barbă cărunță, dar le-a scăpat un detaliu care avea să-i coste scump. Dacă ar fi fost puțin mai atenți, ar fi observat cum s-a schimbat instantaneu privirea acestui om. Din ochii săi spălăciți dispăruse oboseala bătrâneții, lăsând loc calmului de gheață al unui prădător. Mușchii de sub hainele vechi s-au încordat nu de frică, ci din reflexe formate în 10 de ani de serviciu în unități de elită. Acești derbedei credeau că au încolțit un pădurar ramolit, dar făcuse o greșeală fatală. Treziseră fiara de care se temeau și cei mai duri luptători în zonele de conflict. Și acum, muntele avea să vadă de ce numele de cod Fantoma era rostit doar în șoaptă. Vântul prin vârfurile brazilor bătrâni vuia gros și amenințător, parcă încercând să-i avertizeze pe străini că fac o greșeală de moarte. Dar cei 3 bărbați care îl înconjuraseră pe bătrân erau surzi la vocea naturii. Îi interesa doar puterea momentului, sentimentul acela amețitor că sunt mai presus de un bătrân singur și, credeau ei, neajutorat. Gicu Manole, pe care pădurarii din zonă îl știau doar ca Nea Gicu, dar care în arhivele închise figura sub un cu totul alt nume, a desfăcut încet degetele de pe coada toporului. Toporul greu a căzut în zăpadă cu o bufnitură surdă, aproape de cizma lui de cauciuc. Acest gest de predare l-a făcut pe Lebăda Neagră să râdă și mai tare. Era un bărbat înalt, ațos, cu o cicatrice urâtă pe obraz, îmbrăcat într-o geacă de piele scumpă, dar total nepotrivită pentru munte. În mâini ținea neglijent o pușcă cu pompă, a cărei țeavă privea acum direct în pieptul bătrânului. Gicu a ridicat încet mâinile, arătând palmele goale. Mișcările lui erau intenționat încetinite, bătrânești, cu un tremur ușor pe care îl juca perfect. Totuși, în spatele acestei măști de neputință, mintea lui lucra rece și precis, ca un ceas elvețian. În timp ce Lebăda Neagră se bucura de puterea lui, ochii lui Gicu, mijindu-se din cauza vântului tăios, își scanau adversarii. Erau 3. Distanța până la șef era de 4 metri. Prea mult pentru un salt direct, mai ales prin zăpada mare. Al doilea, un îndesat solid cu o bâtă de baseball care îi ieșea din rucsac și un cuțit de vânătoare la brâu, stătea în stânga, blocând drumul spre stiva de lemne. Îl chema Nemernicul. Al treilea, cel mai tânăr, Dancu, se foia nervos de pe un picior pe altul ceva mai în spate, strângând în mâini un pistol, la care, după cum se vedea, nici măcar nu pusese siguranța. Amatori. Periculoși, cruzii, dar amatori. Așa te vreau, moșule, a scuipat în zăpadă Lebăda Neagră, venind mai aproape. Mirose a băutură ieftină și a tutun prost, mirosuri care în aerul curat de munte păreau o blasfemie. Credeam că ești surd. Ți-am zis să lași fieratania. Hai acum, arată-ne unde e bârlogul tău. Am înghețat și ni foame. Gicu tăcea. Știa genul ăsta de oameni. Șacal de oraș, care probabil au făcut vreo prostie la vale și s-au gândit să se ascundă în sălbăticie, crezând că muntele spală tot. Dar muntele nu spală datorii, le încasează cu dobândă. Bătrânul a tușit, gârbovindu-se și mai tare, și a zis cu o voce răgușită și tremurată. Cabana e acolo, după brazii. Dar n-am nimic la mine. Niște mălai și posmagi, vedeți și voi cum trăiesc. Asta verificăm noi ce ai și ce nu ai, s-a băgat în vorbă Nemernicul.
A făcut un pas în față și l-a împins pe Gicu în umăr cu putere. Bătrânul s-a clătinat, abia ținându-se pe picioare, dar nu a căzut. Îmbrânceala a fost de probă. Le testau limitele, ca o haită de ludi care încearcă să vadă cât de slăbit e cerbul. Dar sub cojocul vechi, mușchii lui Gicu erau tari ca rădăcina de stejar. A lăsat corpul să se ducă în spate, amortizând șocul, dar în minte avea deja planul de luptă. Dacă ar fi vrut, mărul lui Adam al nemernicului ar fi fost zdrobit exact la 1 secundă și jumătate după atingere. Dar era prea devreme. Spațiul era prea deschis. Zăpada până la genunchi îi încurca mișcările. Și puștiul ăla cu pistolul, Dancu, era prea nervos. Îi tremura degetul pe trăgaci. Orice mișcare bruscă și glonțul putea zbura oriunde. Trebuia să-i atragă înăuntru, la strâmtoare, acolo unde distanța nu mai contează, iar cunoașterea locului face totul. Hai, mișcă, tataie! A comandat lebăda neagră, împungându-le cu țeava puștii în spate pe Gicu. Au pornit pe cărăruia îngustă, bătătorită de Gicu spre izvor. Bătrânul mergea primul, târșind picioarele, dar fiecare pas era calculat. Asculta respirația dușmanilor din spate, evaluându-le condiția fizică. Lebăda neagră respira greu, șuierător. Fumător înrăit. Nemernicul tropăia ca un urs, rupând poigehașița de gheață și făcând atâta zgomot încât orice animal pe o rază de 1 kilometru ar fi fugit deja. Cel tânăr, Dancu, trăgea nasul și se uita mereu în spate, de parcă aștepta să sară poliția din copaci. Până la cabană erau vreo 200 de metri. Era o construcție zdravănă din bârne groase, înnegrită de vreme, dar sigură ca o cetate. Gicu o ridicase singur când a decis să plece din lume, o lume pe care o cunoștea prea bine și care îl dezamăgise. Aici nu era curent, nu era semnal la telefon, doar soba, priciul și liniștea. Liniște pe care o prețuia mai mult ca aurul și pe care ăștia o stricau acum. Apropiindu-se de prispă, Gicu a simțit cum îi crește furia rece în piept. Lângă ușă, în lanț, stătea de obicei câinele lui, un ciobănesc bătrân pe nume Haiduc. Dar azi lanțul era gol. Gicu a mulțumit în gând sorții. Haiduc plecase în pădure de dimineață. Dacă ar fi fost aici, ar fi sărit la străini și sigur ar fi încasat un glonț. Moartea singurului său prieten ar fi fost scânteia care l-ar fi făcut pe Gicu să omoare pe loc murdar și rapid. Dar atâta timp cât Haiduc era în siguranță, Gicu avea loc de manevră. Deschide! A muruit nemernicul, lovind ușa cu bocancul. Gicu a tras de clanță și ușa s-a deschis scârțind, lăsând să iasă un nor de aer cald, mirosind a plante uscate și lemne de mesteacăn. Bandiții au năvălit înăuntru, umplând imediat camera mică cu trupurile lor mari și aura lor mizerabilă. Gicu a intrat ultimul, închizând ușa cu grijă să nu se facă frig. Ochii lui au notat instantaneu unde e fiecare lucru în cameră. Toporișca de lângă sobă, tigaia grea de fontă pe masă, cuțitul de vânătoare pe care îl uitase din greșeală pe bancă când curățase pește dimineața. Lebăda neagră s-a așezat stăpânește la masă, dând pe jos o cană cu ceai nediș. Zgomotul lutului spart a zgâriat auzul. No, moșule, unde-i ciorapul cu bani? Unde-i aurul? A râneit el, uitându-se prin casa sărăcăcioasă. Nu te da lovit. Știm noi că ăștia ca tine, care stau singuri în creierii munților, au bani dosiți la saltea. Pensia nu o cheltui, o îngrod pe aici. N-am bani, a răspuns calm Gicu, dându-și jos căciula și scuturând-o de zăpadă. Ce să fac cu ei aici? Magazine nu-s. Nu mă aburi tu pe mine. A urlat lebăda neagră și i-a ars lui Gicu o palmă peste față cu dosul mâinii. Lovitura a fost puternică, înjositoare. Capul bătrânului s-a sucit, iar pe buză i-a apărut sânge. Gicu s-a clătinat și s-a sprijinit cu spatele de peretele de bârne. Gustul sângelui în gură era sărat și metalic. Era gustul războiului. Un gust pe care încercase să-l uite în ultimii 15 ani. Înăuntrul lui, undeva în adâncul conștiinței unde dormea soldatul profesionist, ceva a făcut click.
Siguranța fusese scoasă. Sistemul de ochire activat. Dar la exterior a rămas același un bătrân speriat, ștergându-se la gură cu mâneca. Nu dați, maică! Căutați, poate găsiți ceva. Eu nu mai țin minte, a mormăit el, lăsând ochii în jos. Așa mai vii de acasă, a râneit nemernicul. Dancu, ea l-a puricat lăzile. Eu mă uit după sobă. Bandiții au început jaful. Răsturnau sertarele pe jos, rupeau pungile cu mălai, împrăștiind mâncarea prețioasă pe podeaua murdară. Dancu, cel mai tânăr, a deschis un cufăr vechi de lemn din colț. Acolo erau haine, șosete de lână, pantaloni de schimb, pulovere vechi. Arunca lucrurile una după alta, până când mâna i s-a lovit de ceva tare la fundul lăzii, învelit într-o cârpă unsă cu ulei. Opa! Ia uite aici! A strigat Dancu, desfăcând pachetul. La lumină nu a apărut un portofel cu bani și nici lingouri de aur. Era un toc vechi, tocit, cu un pistol Carpaț, pe mânerul căruia scria ceva, iar lângă el un săculeț mic de catifea. Dancu a răsturnat conținutul pe masă. Zgomotul metalului lovind lemnul i-a făcut pe toți să tacă. Câteva decorații militare grele, medalii pentru fapte de vitenie și alte distincții pe care le primeau doar cei care făceau lucruri despre care nu se scria la ziar. Lebăda neagră s-a apropiat de masă, a luat în mână o medalie grea și a învârtit-o între degete. Fața i s-a schimbat. Rânjetul i s-a șters, lăsând loc unei priviri rele. Eru, care va să zică, a lungit el vorba, întorcându-se spre Gicu. Mare luptător! De aia ești tu așa tare în gură și nu pici jos? Crezi că tinichelele astea te scapă? Gicu privea la medaliile lui aruncate printre boabele de hrișcă și mucurile de țigară. Asta era o profanare. Era mai rău decât palma peste față. Medaliile alea erau pătate cu sângele prietenilor lui, al celor care nu s-au mai întors din misiuni. Fiecare era o poveste de durere. Și acum, degetele murdare ale unui pușcăriaș le atingeau ca pe niște nimicuri. Pune-le la loc, a spus încet Gicu. Vocea i s-a schimbat. Nu mai avea tremurul acela de moșneag. Era vocea care dădea ordine sub focul inamicului. O voce care nu accepta refuz. În cameră s-a lăsat liniștea. Lebăda neagră a încremenit, mirat de schimbarea bruscă de ton. Nemernicul s-a oprit din scotocit în dulap și s-a întors. Dancu a chicotit nervos. Ce ai? Bă, te crezi nemuritor? A întrebat Lebăda neagră, băgând încet o medalie în buzunarul gecii. Asta e a mea acum. Suvenir. Iar tu o să cânți unde e restul. Pistol ai avut, deci ai și gloanțe, ai și ascunzătoare. S-a apropiat de Gicu, stând amenințător deasupra lui. Ascultă la mine, putregaiule. Acum ne jucăm un joc. O să-ți rup degetele unul câte unul până îți aduci aminte unde sunt banii. Începem cu degetul mic. Lebăda neagră a întins mâna să-l apuce pe Gicu de guler. Asta a fost ultima lui greșeală din poziția de vânător. În momentul în care degetele banditului au atins haina aspră, timpul pentru Gicu a încetinit. Vedea pupilele dilatate ale lebedei, vedea o picătură de transpirație curgându-i pe tâmplă, auzea cum scârțuie podeaua sub greutatea nemernicului care venea mai aproape, gata de bătaie. Creierul lui Gicu, antrenat 10 de ani, a scos instantaneu soluția. Amenințarea 1, lebăda neagră. Distanță de contact. Armă. Pușcă în mâna dreaptă, dar țeava e în jos. Degetul nu e pe trăgaci. Mâna stângă se întinde să prindă. Amenințarea 2, nemernicul. Distanță 2 metri, dreapta. Mâinile goale. Bâta a rămas la intrare. Periculos prin forță brută. Amenințarea 3, Dancu. Distanță 3 metri, la masă, cu pistolul în mână, pe care tocmai l-a scos din cârpă. Nu știe să-l folosească, dar poate trage de frica. Prioritate, scoaterea din joc a liderului, folosirea lui ca scut, preluarea armei. Gicu nu a așteptat să îi se rupă degetele. Mâna lui stângă a țâșnit cu o viteză inumană, prinzând încheietura lebedei. În același timp,
Mâna dreaptă a lovit scurt, dar devastator, cu palma deschisă, în bărbie, de jos în sus. S-a auzit un pocnet sec. Maxilarul banditului s-a închis cu atâta forță încât probabil i s-au spart dinții, iar creierul a fost zguduit violent. Lebăda neagră nici n-a apucat să țipe. Ochii i s-au dat peste cap, genunchii i s-au înmuiat, dar Gicu nu l-a lăsat să cadă. A tras corpul moale spre el, întorcându-le cu spatele la Dancu. În aceeași secundă, Gicu i-a smuls pușca din mâinile slăbite. Ce naiba! A apucat să urle nemernicul, holbând ochii la cum moșneagul ramolit s-a transformat într-o umbră rapidă. Dancu, panicat, a ridicat pistolul. Mâinile îi tremurau. Nu te apropia că te ia mama dracului. A țipat el ascuțit, îndreptând țeava spre Gicu, care era bine ascuns după corpul lebedei, aflat în stare de inconștiență. Aruncă jucăria, mucosule! A mărâit Gicu din spatele scutului viu. Acum vocea lui suna ca metalul pe metal. Pistolul ăla nu e încărcat. Țin gloanțele separat. Era o cacialma. O cacialma parțială. Încărcătorul era în pistol, dar nu era glonț pe țeavă, iar mecanismul vechi cerea forță pentru armare, lucru pe care băiatul de oraș speriat de moarte s-ar putea să nu-l știe sau să nu apuce să-l facă. Dancu a eitat, mutând privirea de la pistol la Gicu. În ochii lui se citea groaza. A apăsat pe trăgaci. Clic. Nimic? Doar cocoșul a lovit în gol. Această secundă de intare i-a costat inițiativa. Gicu a împins corpul greu al lebedei direct peste nemernicul. Acesta a pus mâinile din reflex să-l prindă pe șeful care cădea și, pentru o clipă, și-a pierdut echilibrul, împiedicându-se în propriile picioare și în mobila dărâmată. Această clipă i-a fost de ajuns lui Gicu. Nu a tras. Zgomotul de pușcă într-o cameră așa mică l-ar fi asurzit și pe el, iar pușca era prea lungă pentru o luptă așa de înghesuită. Gicu a folosit patul armei. Făcând un pas în față, a lovit scurt cu patul puștii în genunchiul nemernicului. S-a auzit o trosnitură mult mai tare și mai urâtă decât scârțiitul zăpezii de afară. Nemernicul a urlat, prăbușindu-se la podea și ținându-se de picior. Durerea l-a blocat total. Rămăsese Dancu. Băiatul, înțelegând că pistolul nu trage, l-a aruncat de groază spre Gicu și a rupt-o la fugă spre ușă, împiedicându-se de lucrurile împrăștiate. Stai! A răcnit Gicu, dar Dancu zburase deja pe ușă, în întunericul rece al serii care se lăsa. Gicu a încremenit o secundă. 2 la pământ, 1 a fugit. Situația s-a schimbat, dar nu s-a terminat. Lebăda neagră zăcea leșinat. Nemernicul se tăvălea pe jos urlând. Dar Dancu... Dancu era afară și poate mai avea pistolul lui, nu cel găsit în ladă. Și cel mai important, a fugit în pădure. În pădurea unde Gicu știa fiecare groapă, dar unde întunericul egala șansele unui glonț rătăcit. Gicu s-a aplecat rapid, a ridicat pistolul său de pe jos și, cu o mișcare obișnuită, a armat. Glonțul a intrat ușor pe țeavă. Acum arma era gata de luptă. S-a uitat la bandiții de pe jos. Stați cuminți dacă vreți să trăiți, i-a aruncat el nemernicului, care se uita la el cu groază și neînțelegere, scâncind. În ochii uriașului se citea o întrebare mută. Cine ești tu? Gicu nu a răspuns. Și-a tras pe umeri cojocul care îi căzuse în timpul luptei și a pășit spre ușă. Vânătoarea abia începea. Au venit în casa lui. L-au amenințat. S-au atins de amintirile lui. Acum vor afla de ce în misiune îi se spunea Fantoma. Ieșind pe prispă, Gicu a tras adânc în piept aerul înghețat. Adrenalina îi fierbea în sânge, alungând durerea din oasele bătrâne. Se simțea cu 20 de ani mai tânăr. Urmele lui Dancu prin zăpadă erau clare, grod adânci lăsate de o fugă disperată. Nu o luase spre drum, unde probabil lăsaseră mașina, ci direct în desimera pădurii, spre râpe. Prostul! Acolo zăpada era până la brâu și începea teritoriul haitei de ludi. Gicu a verificat încărcătorul puștii pe care o luase de la lebăda neagră. 4 cartușe,
plus încărcătorul plin la pistolul lui. Mai mult decât suficient pentru un știuculeț speriat. Dar ceva îl rodea pe bătrânul militar. Simțul acela care l-a salvat de sute de ori îi șoptea că totul e prea simplu. 3 amețiți de oraș în creierii munților. De unde au știut de cabană? Cine le-a zis? Și de ce erau așa siguri că are bani? A coborât treptele, pășind exact pe urmele lăsate de celălalt, fără zgomot, ca o umbră. Pădurea, care cu un minut în urmă părea dușmănoasă din cauza străinilor, acum parcă îl îmbrățișa, îl ascundea în întuneric. El era stăpânul aici, iar ei erau prada. Deodată, dinspre locul unde fugise Dancu, s-a auzit o pocnitură. Un foc de pistol, sec, urmat de un urlet sălbatic, plin de groază, care s-a tăiat brusc, exact cum a început. Gicu a încremenit. Ăla nu a fost strigătul unui om în care se trage. Ăla a fost strigătul unui om care a văzut ceva mai rău decât moartea. Gicu a strâns pușca mai bine în mână și a grăbit pasul, trecând la un alergat ușor, tactic. Jocul s-a schimbat. Acum în pădure mai era cineva. Sau ceva. Și Gicu trebuia să afle cine a decis să se bage în războiul lui personal. În față, printre copaci, s-a mișcat o umbră. Prea rapidă pentru un om, prea mare pentru un lup obișnuit. Gicu s-a lipit de trunchiul unui pin, făcându-se una cu scoarța. Inima îi bătea regulat. Respirația era invizibilă. Devenise parte din pădure. Devenise fantoma. După vreo 50 de metri, a simțit mirosul. Nu era miros de praf de pușcă, cum se aștepta. Era miros de sânge proaspăt, cald și metalic, care tăia aerul curat de brad. Și încă un miros, blană udă și pământ. Gicu a zâmbit ușor pe sub mustață. Totul era clar acum. A ajuns la marginea unei râpe mici, plină de tufe. Jos, în zăpadă, era ghemuit Dancu. Stătea pe spate, ținându-și strâns mâna dreaptă la piept, din care curgea sânge, înroșind zăpada albă. Pistolul lui era aruncat la 1 metru, nefolositor și uitat. Iar deasupra lui, arătându-și colții alg și mâriind gros, din piept, stătea un câine imens. Haiduc! A zis Gicu încet, dar hotărât, lăsând țeava puștii în jos. Câinele, un ciobănesc carpatin uriaș, cu o privire de fiară, a întors capul greu spre vocea stăpânului. În ochii lui galbeni încă ardea focul furiei. Dar, recunoscându-le pe Gicu, animalul s-a oprit din mârâit. A dat ușor din coadă, dar nu s-a mișcat de pe loc, continuând să-l țină sub control pe dușmanul căzut. Haiduc nu plecase în pădurea aiurea, cum crezuse Gicu. Câinele bătrân simțise străinii cu mult înainte să ajungă ei la casă și s-a ascuns, așteptând momentul. Instinctul de paznic a mers ceas. I-a lăsat să intre, dar le-a tăiat retragerea. Dancu, văzându-le pe Gicu, a început să scâncească. Era alb la față ca varul. Ochii îi ieșeau din orbite. Ia-le de pe mine! Ia monstrul ăsta! A urlat el, gata să facă o criză de nervi. Mi-a rupt mâna. Mor de sânge. Ajută-mă! Gicu a coborât încet în râpă. Nu se grăbea. Fiecare pas era o demonstrație de putere și calm. Ajuns lângă bandit, a lovit cu piciorul pistolul din zăpadă, trimițându-le mai departe. Apoi s-a lăsat pe vine, uitându-se în ochii băiatului care cu jumătate de oră în urmă îl amenința cu moartea. Haiduc, ai noștri, a comandat Gicu. Câinele s-a dat înapoi un pas, fără tragere de inimă, dar a continuat să-l fixeze pe Dancu cu o privire grea. Arată mâna, a zis scurt Gicu. Dancu, plângând, a luat mâna sănătoasă de pe rană. Antebrațul era sfâșiat urât. Haiduc lucrase curat. Mușcătura fusese de fier. Colții trecuseră prin geaca de iarnă și intraseră adânc în carne. Dar osul părea întreg. Nici arterele nu erau atinse, altfel sângele ar fi țâșnit ca din fântână. Trăiești? A zis Gicu nepăsător. Dacă nu îngheți. Acum ridică-te și fără prostii. Haiduc aleargă mai repede decât glonțul, iar eu trag mai precis decât fugi tu. Nu pot.
Mă doare, a început să se vaite Dancu. Gicu l-a înhățat brusc de gulerul Gecii și l-a ridicat în picioare dintr-o mișcare. Băiatul a țipat, dar a stat. Durerea e semn că ești viu, flăcăule. Obișnuiește-te. Avem multe de vorbit. L-a îmbrâncit pe prizonier spre potecă, înapoi spre cabană. Haiduc s-a lipit de piciorul stăpânului, atinându-i coapsa cu nasul umed, de parcă verifica dacă totul e în regulă. Gicu l-a mângâiat pe ceafă. Întoarcerea a durat mai mult. Dancu se împiedica tot timpul, se plângea și încerca să se oprească, dar țeava puștii în spate îl punea din nou în mișcare. Vântul se întețea, cerul se acoperise de nori grei și primii fulgi mari de zăpadă au început să cadă. Venea viscolul. Asta era și bine, și rău. Bine, pentru că urmele se vor acoperi și nimeni nu va găsi locul din întâmplare. Rău, pentru că dacă ăștia aveau ajutoare, acelea erau fie aproape, fie se vor bloca pe drum, iar asediul putea dura mult. Când au ajuns la prispă, Gicu s-a oprit. Cabana stătea întunecată și tăcută. Ușa era întredeschisă. Înăuntru erau doi inamici, unul cu comoție cerebrală, altul cu piciorul rupt. Erau periculoși? Clar. Fiarele rănite sunt cele mai rele. Intră primul, i-a ordonat Gicului Dancu. Dacă faci o mișcare greșită sau strigi ceva la prietenii tăi, Haiduc îți rupe gâtul înainte să apuc eu să trag. Ai înțeles? Dancu a dat repede din cap. Era terminat. Întâlnirea cu fiara din pădure și calmul de gheață al bătrânului îi distruseseră tot curajul. A împins ușa și a intrat la căldură. Înăuntru, imaginea nu se schimbase mult, dar aerul era mai greu. Mirosul de transpirație, sânge și frică umplea camera. Nemernicul zăcea tot acolo, lângă sobă. Își făcuse un fel de garou dintr-o curea, strângându-și piciorul, și stătea sprijinit de stiva de lemne. Era palid, cu broboane de sudoare pe frunte. Fața îi era strâmbă de durere, dar în ochi îi ardea ura. Lebăda neagră începuse să-și revină. Se foia pe jos, încercând să se ridice în coate și scotea sunete neclare. Falca îi se umflase și se învinețise, transformându-i fața într-o mască însângerată. Te-ai întors, moșule, a hârâit nemernicul când l-a văzut pe Gicu. Mâna lui s-a dus spre cizmă, unde putea avea un cuțit, dar a încremenit imediat când a văzut țeava puștii îndreptată spre el și câinele imens care a intrat după stăpân, umplând tot locul. Șezi! A lătrat Gicu. Și comanda nu era pentru câine, ci pentru bandiți. L-a împins pe Dancu spre perete, unde stătea deja nemernicul. În colț, lângă prietenul tău, mâinile la vedere. Dancu s-a scurs pe perete, ținându-și mâna mușcată. Acum toată trupa era la un loc. Gicu a evaluat rapid situația. Armele erau strânse, inamicul era la pământ și nu se putea mișca prea mult, dar nu era cazul să se relaxeze. Știa că momentul cel mai periculos e atunci când crezi că ai câștigat deja. S-a dus la masă, fără să-i scape din ochi pe bandiți, și a aprins lampa cu gaz. Lumina galbenă a scos din umbră dezastrul făcut de musafiri. Mălai pe jos, scaune răsturnate. Gicu s-a încruntat. Îi plăcea ordinea. Haosul îl enerva mai tare decât prezența dușmanilor. No, dragi musafiri, a început el, așezându-se pe marginea mesei grele de stejar și punând pușca pe genunchi. Ne-am jucat de-a războiul. Acum hai să vorbim serios. Cine sunteți voi? Am cam înțeles. Golani care au crezut că muntele e parc de distracții. Dar cine v-a trimis la casa mea? Asta e întrebarea interesantă. Lebăda neagră a reușit în sfârșit să se ridice în fund. A scuipat pe jos sânge și o bucată de dinte. Îi era greu să vorbească. Falca ruptă nu l-asculta, dar furie avea destulă. Ești mort, moșule, a sâsâit el peltic. Ne caută. Las să caute, a dat din cap liniștit Gicu. Muntele e mare, urșii sunt flămânzi. Dar până vă găsesc ei, eu sunt aici și eu decid dacă prindeți dimineața sau nu. S-a uitat la nemernicul. Ăsta părea cel mai tare dintre ei, deși era rănit. Tu,
Vlășganule, te doare piciorul? Du-te dracului, a mormăit nemernicul printre dinți. Gicu s-a ridicat, s-a dus la sobă, a luat vătraiul și l-a băgat în jeeratic. La noi în unitate ne învățau că durerea e o unealtă. Ea deschide uși pe care mintea le ține închise. Ai rotula spartă. Dacă nu facem ceva, se infectează. Cangrenă. În 3 zile o să te rogi să mori. Pot să-ți pun piciorul la loc și să-l leg, sau pot să ajut infecția să meargă mai repede. A scos vătraiul. Vârful de fier abia începuse să se înroșească. Gicu nu avea de gând să-i ardă. Era o barbarie sub demnitatea unui ofițer. Dar efectul psihologic trebuia obținut. Frica de durere e de multe ori mai rea decât durerea însăși. Dancu! Gicu a schimbat brusc ținta spre veriga slabă. Mâna ta! Câinele nu se spală pe dinți. Microbii sunt deja în sânge. Vrei să rămâi ciung? Dancu a început să tremure tot. Zic tot. Nu trebuie. Ochelaristul. Ochelaristul ne-a trimis. Taci! A urlat nemernicul, încercând să-l lovească pe Dancu cu piciorul sănătos. Dar Haiduc a lătrat scurt și s-a repezit spre el. Nemernicul s-a lipit de perete. Zi mai departe, a încuvințat Gicu. Cine-i ochelaristul? De ce v-a trimis? E de-al nostru, dar e șef pe zonă în oraș, a turuit Dancu, înghițindu-și lacrimile. S-a auzit vorbă că ai aur ascuns, că ai spălat aur la râu în anii 90 și că ai pietre. Ochelaristul a zis, moșul e bătrân, singur, nimeni nu-l caută. Îl speriați, luați tot și îl terminați. Ca să nu fie martori, a terminat Gicu pentru el. Clasic. Gicu a oftat. Lăcomie prostească. Nici o politică înaltă, nici o răzbunare pentru operațiunile din trecut. Doar niște bandiți care au crezut în povești de la țară. El chiar căutase aur, dar asta fusese de mult și predase totul la stat, așa cum era legea. Trăia din pensia militară, care se aduna la CEC pentru că nu avea unde să o cheltuie aici. Unde e mașina? A întrebat Gicu. La șosea, la intrarea pe drumul forestier. La 5 kilometri, a răspuns Dancu. Semnal aveți? Stațiile sunt la noi. Una e la Lebăda în buzunar. Aia alaltă era la mine, am pierdut-o în pădure când am fugit. Telefoanele nu au semnal aici. Gicu s-a dus la Lebăda Neagră, l-a buzunărit fără milă și a găsit o stație Motorola. Profesională, cu criptare. Jucărie scumpă pentru niște golani de rând. Ochelaristul, zici? Șef de zonă? Gicu a învârtit stația în mână. Șefii de cartier nu umblă cu stații din astea. Ăsta e echipament de firme militare private sau pază serioasă. Mă minți, flăcăule? Sau nu știi tot? S-a uitat din nou la Lebăda Neagră. Ăla a râneit, deși îl durea. În ochii lui apăruse ceva nou. Nu frică, ci răutate. Nu ai înțeles, soldățelule, a vorbit greu șeful lor. Ochelaristul e doar un intermediar. E mai groasă treaba. Nu aurul trebuia, ci tu. Cuvintele lebedei au căzut greu în cameră. Gicu a simțit un fior rece pe șira spinării. Dacă veniseră după el, asta schimba totul. Însemna că trecutul, pe care se chinuise atât să-l îngroape, l-a găsit. Cine? A întrebat scurt Gicu. Lebăda Neagră a râs hârâit, înecat de sânge. Afli imediat. Avem orar. Se face legătura. În 20 de minute. Dacă nu răspund eu, vin alții. Nu ca noi. Profesioniști. Gicu s-a uitat la ceasul de la mână. Un orex vechi, românesc. Limbile fosforescent luminau în întuneric. 20 de minute. Situația s-a schimbat brusc din jaf ordinar în operațiune de luptă. Dacă Lebăda zicea adevărul, spre cabană venea o grupă de curățare. Ăștia 3 fuseseră doar carne de tun, să verifice dacă bătrânul mai trăiește și în ce formă e, sau să-l scoată afară. Gicu s-a transformat instantaneu. A dispărut lenea, a dispărut ironia. Mișcările lui au devenit scurte și precise. Sus!
I-a comandat lui Dancu. Sfoara din colț, repede. L-a pus pe Dancu să-i lege mâinile și picioarele nemernicului. Ăla mâruia, dar nu se opunea. Durerea de la genunchi și câinele uriaș îl țineau la respect. Apoi Gicu l-a legat singur pe Dancu, profesional, cu un nod marin care nu se desface fără ajutor. Pe lebăda neagră l-a legat ultimul, sucindu-i mâinile la spate fără nicio grijă. Ascultați la mine, a zis Gicu, verificând nodurile. Aici o să fie caldacuș. Dacă vreți să trăiți, stați cu minți și rugați-vă. Mișcați, trag. Țipați, trag. Încercați să-i ajutați pe ai voștri. Trag. Am fost clar? Bandiții tăceau. Văzuseră cum s-a schimbat omul ăsta. Nu mai aveau în față un pădurar. Aveau în față o mașină de război. Gicu a stins lampa. Cabana s-a scufundat în întuneric. Doar jeraticul roșu din sobă mai dădea o lumină slabă. S-a dus la fereastră și a dat încet perdeaua la o parte. Zăpada cădea zid. Vizibilitate zero. Condiții perfecte pentru asalt și condiții perfecte pentru apărare, dacă știi locul și dușmanul nu. A început să se pregătească. A scos de sub podea o ladă despre care bandiții nici nu bănuseră. În ea, în hârtie unsă, nu erau bani, ci lucruri care puteau opri o mică armată. O cutie de tablă cu cartușe de 7,62, câteva grenade defensive vechi dar bune, o rolă de sârmă pentru capcane și un aparat de vedere pe timp de noapte, model vechi, dar funcțional. Voi credeți că eu culeg ciuperci aici? A șoptit Gicu, încărcând încărcătoarele pentru pistol. V-am așteptat 50 de ani. Știa că până la urmă vor veni. Cei care nu l-au iertat pentru eșecul operațiunii din 98. Cei care au pierdut milioane de dolari pentru că el a fost corect. Nu le știa numele atunci, dar știa că oamenii ăia nu uită. Gicu a pus armele la puncte cheie. Pușca la fereastra spre prispă, pistolul la brâu, o grenadă în buzunarul cojocului. Haiduc stătea lângă el, simțind tensiunea stăpânului. Câinele a scâncit încet. Taci, mă! Avem treabă, l-a liniștit Gicu. Stația de pe masă a început să fâșie. Prin paraziți s-a auzit o voce. Rece, autoritară, fără nicio emoție. Baza către primul. Răspunde, primul. Raportează situația. Recepție. Gicu a luat stația. A așteptat o pauză. Primul. Răspunde. Dacă nu e răspuns, începem faza 2. Curățarea zonei. Timp de sosire 5 minute. Gicu a apăsat butonul. Nu a încercat să imite vocea lebedei. Nu avea sens. Aici baza, a zis el cu vocea lui calmă și groasă. Primul a ieșit din joc. Al doilea și al treilea la fel. Trimiteți următorii. Doar să aduceți mai mulți saci de plastic. Pământul e înghețat, e greu de săpat grodi. La celălalt capăt s-a lăsat o pauză lungă. Apoi vocea a răspuns și în ea se auzea o notă de recunoaștere. Fantoma. Încă ești viu. Asta e bine. Îmi place să termin treburile personal. Legătura s-a tăiat. Gicu a pus stația pe masă. Deci știu cine e și vin. 5 minute. Timp de sosire. Elicopter? Pe vremea asta greu. Mai degrabă snowmobile. Vântul acoperea zgomotul motoarelor, dar curând o să apară. Așa, băieți, s-a întors el spre bandiții legați. Începe nunta. Vă mut în beci. Acolo e sigur, dacă nu aruncă vreunul o grenadă pe geam. Stați ca șoarecii. A deschis trapa din podea care ducea în pivnița unde ținea murăturile și cartofii. Unul câte unul, i-a coborât acolo pe prizonieri. Nemernicul a urlat de durere la coborâre, dar Gicu nu l-a băgat în seamă. Avea nevoie de spațiu curat pentru manevră. Închizând trapa, a tras peste ea lada grea. Acum avea o casă goală, transformată în cazemată. Gicu și-a pus aparatul de vedere pe noapte, a verificat prinderea. O lumină verzuie a inundat camera. Vedea tot, fiecare crăpătură, fiecare colț. A ieșit pe prispă,
lăsând să intre un vârtej de zăpadă. Haiduc a ieșit după el. În pădure, Haiduc ocolește, a comandat Gicu, arătând cu mâna în întuneric. Câinele a înțeles fără cuvinte. Sarcina lui era să fie atacul surpriză din flanc. Gicu a rămas singur pe prispă. În depărtare, prin urletul viscolului, a auzit un vuiet care creștea. Un ropot egal, puternic, de motoare. Snowmobile. Și erau multe. 4, poate 5. Lumina farurilor tăia întunericul pădurii, jucând pe trunchiurile copacilor. Veneau sigur, în formație. Profesioniști. Ăștia nu vor sta la discuții și nu vor cere bani. Ăștia vor trage să ucidă. Gicu a ridicat pușca. Simțea cum anii cad de pe el ca o coajă uscată. Durerea de spate dispăruse. Mâinile erau tari ca piatra. Era din nou la război. Și războiul venise la el acasă. Primul snowmobil a țâșnit în poiană, în fața casei. Cel de pe șa era îmbrăcat în camuflaj alb de iarnă, cu o armă scurtă în mâini. A frânat, ridicând un nor de zăpadă, și a ridicat imediat arma, scanând ferestrele. Gicu nu a așteptat. A apăsat pe trăgaci. Bubuitul puștii de calibrul 12 a spart noaptea, dând semnalul unui război pe care brazii bătrâni nu-l mai văzuseră de pe vremea partizanilor. Trupul celui de pe snowmobil, aruncat de forța loviturii, nici nu apucase să atingă zăpada când celelalte motoare au virat brusc, împrăștiindu-se ca un evantai. Nu era reacția unor golani speriați, ci manevra unor profesioniști. Motoarele au urlat la turație maximă, ridicând nori de zăpadă care i-au ascuns imediat, transformând poiana într-un haos de lumini de faruri, ceață albă și umbre. Gicu, fără să aștepte răspunsul, s-a rostogolit rapid din cadrul ușii, ascunzându-se după peretele gros de bârne. Și bine a făcut. O fracțiune de secundă mai târziu, tocul ușii unde stătuse a explodat în așchii. Rafale scurte și rele au lovit cabana cu atâta sete încât aerul s-a umplut de zgomotul gloanțelor care loveau lemnul. Trăgeau strâns, controlat, folosind amortizoare, pentru că sunetul focurilor se pierdea în vuietul motoarelor. Se auzeau doar impacturile seci în perete. Gicu, lipit de podea în interior, a ghicit calibrul după sunet, 5,56. Armament NATO sau de trupe speciale moderne. Gloanțe care trec prin pereți subțiri ca prin brânză. Din beci se auzeau urlete înfundate. Prizonierii înțeleseseră că sus e iadul și le era frică să nu treacă vreun glonț prin podea. Tăceți dracului! A șuierat Gicu, deși știa că nu-l aude nimeni în hărmălaia aia. Și-a pus aparatul de vedere pe timp de noapte. Lumea s-a făcut verde. Prin ferestrele sparte vedea dârele de căldură ale motoarelor care dădeau târcoale casei. Erau 4, fără cel pe care îl dăduse jos. 4 luptători antrenați contra unui moșneag într-o cutie de lemn. Situația era proastă dacă juca după regulile lor. Sector 1, curat. Sector 2, mișcare, a mormăit el, urmărind o siluetă. Un luptător în alb a sărit de pe snowmobil și a fugit aplecat spre stiva de lemne. Mișcări fluide, de parcă curgea. Nu era frică, își făcea meseria. Gicu știa stilul ăsta. Așa se mișcau băieții de la forțele speciale. Asta confirma tot. După el nu veniseră mercenari oarecare, ci oameni care au făcut aceeași școală ca și el. Era un duel între meseriași, unde greșeala se plătește cu viața. Gicu știa că nu poate rămâne în casă. Lemnul de la rice e tare, ține la gloanțe de pistol, dar rafalele de automat cu miez de oțel îl vor face sită. Plus că sigur au grenade. O singură grenadă sau o fumigenă pe geam și gata. Casa, care îi fusese cetate, devenea coșciug. Trebuia să iasă. Îi trebuia pădurea. S-a târât pe burtă, având grijă să nu ridice capul la nivelul geamurilor. Sticla de deasupra lui se spărgea, presărând cioburi pe el. Gloanțele mușcau din tencuiala sobei, scoțând scântei. Gicu a ajuns la peretele din spate, unde era o ferestruică mică, spre râpă. De obicei o folosea să aerisească,
dar acum era singura ieșire. Înainte să plece, trebuia să câștige timp. A scos din buzunar o grenadă defensivă. Veche, sovietică, sigură ca un ciocan. A îndreptat urechile cuiului de siguranță, dar nu a scos inelul. Ăsta era cadoul pentru cine intra pe ușa din față. A pus grenada cu grijă într-o cutie goală de conserve, presând pârghia cu peretele cutiei, și a legat de inel o sârmă subțire de pescuit, pe care a întins-o la nivelul gleznei, chiar la intrare. O capcană simplă, dar în fum și întuneric e greu de văzut. Din partea casei, a râneit el. În momentul ăla focul a încetat. Nu era pauză de odihnă, ci schimbare de tactică. Încărcau și se pregăteau de asalt. În liniștea lăsată, Gicu a auzit o voce amplificată de o portavoce. Fantoma, știm că ești acolo. Ești cu mâinile sus. Nu vrem să omorâm un bătrân. Vrem doar să vorbim. Gicu a pufnit. Să vorbească? Sigur. Întâi îi trag în genunchi, apoi în coate și pe urmă. Poate, vorbesc cât timp se scurge sângele din el. Procedură standard. I-a mai plimbat sursul, le-a răspuns el în gând, deschizând încet ferestruica din spate. Balamalele erau unse, n-au scârțit. S-a lăsat să cadă în zăpada mare de afară, moale, rostogolindu-se imediat sub fundația de piatră. Frigul l-a luat imediat, intrând pe sub haine, dar adrenalina îl ținea cald. Acum era afară. Era în elementul lui. Din partea cealaltă a casei, la intrare, s-a auzit o bubuitură și ușa a zburat din țâțânii. Grupa de asalt intrase. Gicu a stat nemișcat, numărând secundele. 1, 2, 3. BUM. Explozia înfundată a grenadei în spațiul închis a sunat ca un baros lovind într-un butoi. Imediat s-au auzit urlete de durere. Capcana funcționase. Cineva fusese neatent. Unul scos din joc, sau cel puțin rănit grav, a notat Gicu. Acum începea haosul. Ei vor crede că el e încă înăuntru, baricadat în camera din spate sau în beci. Asta îi dădea minute prețioase să ia prin flanc. A pornit spre pădure, făcând un ocol larg. Zăpada era mare, se mergea greu. Inima îi bătea în gât, amintindu-i că are 70 de ani, nu 30. Încheieturile îl dureau, respirația îi se tăia, dar memoria mușilor îl împingea înainte. Deodată, în stânga, în desime, s-a auzit un urlet inuman, plin de groază, urmat de sunete de luptă, mărâituri și crengi rupte. Haiduc! Câinele intrase în luptă. Gicu s-a oprit, lipit de un pin. Prin vizorul de noapte a privit spre zgomot. La vreo 50 de metri, unul dintre mercenari, lăsat probabil de pază pe perimetru, se tăvălea prin zăpadă încercând să dea jos de pe el o namilă de blană. Câinele lucra tăcut și crud. Nu lătra, rupea. Mercenarul încerca să scoată pistolul, dar fălcile puternice i-au prins brațul. Al doilea luptător, aflat aproape, s-a întors spre zgomot și a ridicat arma, încercând să ochească înghemul de corpuri, dar îi era frică să nu-și lovească colegul. Lup! E un lup aici! A urlat el în stație. Era șansa lui. Gicu a ridicat pistolul TT. Distanță de 30 de metri, noaptea, în pădure. Mult pentru un pistol. Dar nu avea de ales. Pușca o lăsase în spate. Îi trebuia un singur foc, chirurgical. A expirat, a prins în cătare pata deschisă a capului celui de-al doilea mercenar, care stătea pe loc, ezitând. A apăsat lin pe trăgaci. Focul a fost sec. Glonțul de 7,62 a intrat fix sub marginea căștii, în gâtul neprotejat. Mercenarul s-a smucit, a scăpat arma și a căzut în zăpadă, ducând mâinile la gât. Gicu a fluierat scurt, un sunet ca de pasăre de noapte. Semnalul lor. Haiduc, lasă! Fugi! Câinele a dat drumul imediat. Mercenarul de sub el nu mai mișca. Șocul și durerea îl terminaseră. Haiduc, ca un demon al nopții, s-a topit în întuneric, retrăgându-se în adâncul pădurii să schimbe poziția. Nici Gicu nu a stat.
Știa că acum vor veni toți aici. A fugit spre următorul grup de copaci, simțind cum puterile îl lasă. Valul de adrenalină trecea, lăsând loc unei oboseli de plumb. Îi trebuia o pauză, măcar un minut. S-a aruncat într-o groapă făcută de rădăcinile unui copac căzut și s-a acoperit cu zăpadă. În casca stației pe care o luase de la lebăda neagră și o prinsese la guler, s-a auzit vocea. Aceeași voce rece. Grupa 2. Raport. Grupa 3. Ce e la voi? Liniște. Grupa 2. Răspunde. Comandante, e măcel aici, a hârâit cineva. Probabil cel pe care l-a capsat haiduc. O fiară uriașă. Sergiu e mort. Eu am mâna zdrobită. Terminați cu panica. A lătrat vocea. E un câine. Doar un câine mare. Fantoma e în pădure. A ieșit din casă. Regruparea. Porniți termoviziunea, găsiți-le și lichidați-le, lucrați în perechi. Gicu a închis ochii o secundă. Termoviziune. Asta e rău. Foarte rău. Cojocul lui ține căldura, dar fața și mâinile vor lumina ca pomul de Crăciun. Trebuia să se răcească. La propriu. A început să-și frece fața cu zăpadă, încercând să scadă temperatura pielii. Truc vechi. Ține puțin, dar poate salva viața. A scos capul din groapă. Pădurea din jurul casei era acum periată de razele lanternelor tactice. Nu se mai ascundeau. Mergeau în lanț, verificând metodic fiecare tufiș. Gicu a numărat 3. Plus comandantul, care probabil stătea la distanță. Deci mai erau 4 activi. 2 morți, unul cu snowmobilul, unul de glonțul lui. Unul rănit de grenadă în casă, unul scos din joc de câine. Scor bun pentru un moșneag. Dar cei 4 rămași erau cei mai periculoși. Erau nervoși, adunați și știau acum cu cine au de-a face. Gicu a văzut cum 2 s-au desprins din grup și au luat-o spre el. Mergeau corect. Unul se uita înainte, celălalt asigura flancurile. Sigur văzuseră o urmă de căldură. Gicu a înțeles că nu mai are unde fugi. Sunt mai tineri, mai rapizi și au echipament mai bun. Trebuia să accepte lupta aici. A verificat pistolul. 3 gloanțe. Puțin. În pușcă mai avea 2. Și mai puțin. Grenade nu mai avea. I-a rămas cuțitul. Vechiul lui cuțit de luptă, cu care trecuse prin atâtea. Oțel de Damasc, tăia și cuie. Mercenarii s-au apropiat. Mai erau 15 metri. Gicu s-a lipit de rădăcini. Auzea cum vorbesc în șoaptă. Văd urmă termică la copacul căzut. Proaspătă. Am înțeles. Intru prin stânga. Acoperă-mă. Știau unde e. Elementul surpriză dispăruse. Gicu știa că dacă scoate capul, îl taie o rafală. Îi trebuia ceva nebunesc. A pipăit sub zăpadă o piatră grea. A adunat ultimele puteri și a aruncat piatra în lateral, la vreo 10 metri dreapta, în tufișuri. Zgomotul loviturii în scoarța unui copac a sunat tare în liniștea nopții. Cel din stânga a tresărit reflex, întorcând arma. Contact dreapta. A strigat și a tras o rafală scurtă în tufe. În secunda aia, Gicu a sărit din groapă nu ca un bătrân, ci ca un resort comprimat la maxim. Nu a tras. S-a aruncat spre cel mai apropiat, cel care rămăsese să acopere. Distanța de 5 metri a făcut-o în 2 salturi. Mercenarul a apucat să vadă mișcarea, a început să se întoarcă, dar a fost târziu. Gicu a intrat în el cu tot corpul, dărâmându-le. Au căzut în zăpada adâncă. Arma mercenarului a tras în cer, luminând coroanele copacilor. S-a încins o luptă corp la corp, brutală, murdară, fără reguli. Mercenarul era puternic, tânăr. Avea vestă și cască. Gicu avea doar avantajul poziției, era deasupra, și experiența. L-a lovit pe inamic cu capul în vizorul căștii. Durerea l-a orbit și pe Gicu, dar și inamicul a fost amețit. Gicu a încercat să scoată cuțitul, dar mâna mercenarului i-a prins încheietura. Strânsoarea era de fier. Crăpi, moșule.
A hârâit luptătorul, încercând să-l răstoarne pe Gicu sub el. Gicu simțea cum îl lasă puterile. Mușchii îi se blocau. Nu putea să-l dovedească pe vlășgan prin forță. Atunci a făcut ce l-a învățat instructorul de la unitate acum 50 de ani. Dacă nu poți bate cu forța, folosește slăbiciunea. A slăbit brusc rezistența, lăsându-le pe mercenar să se rostogolească deasupra. Ăla, simțind victoria, s-a întins spre gâtul lui Gicu. În clipa aia, Gicu, folosind elanul mișcării, și-a tras genunchii la piept și a împins violent cu ambele picioare, lovind cu tocurile bocancilor grei în zona inghinală a inamicului. Vesta apără pieptul, dar zona aia rămâne vulnerabilă pentru a putea merge. Mercenarul a urlat, slăbind strânsoarea. Ochii i s-au dat peste cap. Gicu, fără să piardă o secundă, s-a răsucit de sub el. Cuțitul a sclipit în lumina lunii. O singură lovitură precisă la îmbinarea dintre vestă și cască, sub claviculă. Corpul inamicului s-a înmuiat. Gicu respira greu, înghițind aerul rece. Inima îi bătea să-i spargă coastele. Unul gata, a șoptit el. Dar mai era al doilea. Cel care trăsese în tufe. Își dăduse seama de greșeală și fugea înapoi. Gicu a înșfăcat automatul celui mort, un AK scurt cu amortizor. Arma îi era cunoscută, ca o prelungire a mâinii. S-a rostogolit după un copac, folosind corpul inamicului ca scut. Al doilea mercenar a ieșit în poiană, măturând cu țeava stânga-dreapta. Vedea cadavrul colegului și zăpada roșie, dar nu-l vedea pe Gicu. Unde ești, nenorocitule?" a urlat el, pierzându-și cumpătul. Gicu a ochit. Punctul roșu al vizorului s-a pus pe pieptul mercenarului, dar nu a tras. Ceva la băiatul ăsta era ciudat. Prea nervos pentru un profesionist, prea deschis. Aruncă arma! A strigat Gicu de după copac. Ești înconjurat. Colegul tău e mort. Nu ai șanse. Mercenarul l-a încremenit. Dă-te dracului! A strigat și a tras la întâmplare spre copac. Gloanțele au ciupit scoarța, aruncând așchi pe Gicu. Bătrânul a oftat. Prostule! A tras o rafală scurtă la picioare. Mercenarul a căzut, scăpând arma. Urla ținându-se de coapsele ciuruite. Gicu a ieșit, cu arma pregătită. S-a dus la rănit, i-a șutat arma departe și i-a smuls cagula. Era un puș de vreo 25 de ani, cu ochi răi. Pe gât avea un tatuaj. Un scorpion negru. Gicu a înghețat. Scorpionul. Semnul trupelor speciale. Dar băiatul ăsta era prea tânăr să fi servit pe vremea când simbolul ăsta însemna onoare. Era generația nouă. Mercenari care foloseau simbolurile pentru bani murdari. Cine e comandantul? A întrebat Gicu, apăsând cu bocancul pe rană. Băiatul a sâsâit de durere. Ești mort. Colonelul e deja aici. O să te taie bucăți. Colonelul? A întrebat Gicu. În minte i-a venit un singur nume. Un om pe care îl credea mort de 15 ani. Omul care le vânduse pozițiile în misiune. Colonelul Voinea, poreclit Căpcăunul. Dacă era Voinea, totul se lega. Nu era doar o curățare, era o răzbunare personală. Voinea supraviețuise, își făcuse firmă de pază și venise să închidă conturile. Stația de pe pieptul rănitului a prins viață. Fantoma. Aud focuri de armă. Băieții mei se termină. Așa-i? Da. Vocea era calmă, chiar veselă. Mereu ai fost încăpățânat, Gicule. Dar gloanțele se termină. Iar eu am adus ceva interesant. Uită-te pe acoperișul casei tale. Gicu s-a întors brusc spre cabană. Printre copaci a văzut cum pe acoperiș, luminată de farurile unui snowmobil, stătea o siluetă înaltă. În mâini nu avea o pușcă. Avea un lansator, un aruncător de flăcări. Iar lângă el, în genunchi, era o siluetă mică, gârbovită. Inima lui Gicu s-a oprit o secundă. Era tanti Maria, vecina din satul de jos, care îi mai aducea lapte. Cum ajunsese aici? O luaseră de pe drum.
Ai de ales, Gicule. A croncănit stația. Ieși în poiană, arunci armele și vorbim ca prietenii vechi. Sau transform casa ta în crematoriu, cu babă și cu prizonierii tăi din beci. Număr până la 10. 1. 2. A început să numere vocea din stație. Gicul a privit pe puștiul rănit la picioarele sale. Acesta rângea, uitându-se de jos în sus la el, sigur pe victorie. S-a terminat, moșule, a șoptit el. Gicu nu a eitat. A apăsat pe trăgaci, terminând suferința mercenarului. Un foc scurt și precis. Apoi s-a întors spre casă. În ochii lui nu mai era oboseală, nici îndoială. Rămăsese doar o furie rece, curată ca lacrima. Voinea încălcase ultima regulă. Băgase civizi în joc. 3. Gicu a verificat încărcătorul automatului. Era aproape plin. A smuls de pe vesta mercenarului mort 2 grenade F1. Rezistă, Marie, a șoptit el. Vin. Nu avea de gând să se predea. Avea de gând să-i dea căpcăunului o lecție de care o să se cutremure tot muntele. Gicu s-a topit în întuneric, mișcându-se spre casă nu drept, ci în spirală, apropiindu-se de actul final. Zăpada din noaptea asta avea să se facă roșie. 4. Vocea colonelului Voinea, amplificată de stație, răsuna peste poiana înzăpezită, acoperind chiar și urletul vântului. Fiecare secundă din numărătoare îi cădea lui Gicu în minte ca un bolovan greu. Îl știa pe Voinea, știa că nu blufează. Căpcăunul își primise porecla nu pentru ochii frumoși, ci pentru disprețul total față de viața omului când avea un scop. Dacă numărătoarea ajunge la 10, focul termobaric al lansatorului va transforma cabana de bârne într-un mormânt comun, arzându-i și pe ostaticii din pivniță, și pe tanti Maria de pe acoperiș, și toată amintirea vieții liniștite pe care Gicu o construise cu atâta trudă. 5. Gicu înainta prin zăpada mare cu o viteză nefirească pentru vârsta lui, dar fluid, ca apa. Nu alerga drept. Ar fi fost sinucidere. Farurile snowmobilelor, parcate în semicerc, făceau zone încrucișate de lumină, dar între ele rămâneau culoare înguste de întuneric, zone moarte pe care doar ochiul unui profesionist le vedea. Gicu folosea relieful, o mică adâncitură, trunchiul unui pin căzut, un troian viscolit. Inima îi lucra la maxim, pompând sânge gros de adrenalină. Dar mintea rămânea rece, ca gheața de pe izvor. Avea un plan riscant, la limită, dar singurul posibil. Să-l atace pe Voinea frontal era imposibil. Orice mișcare bruscă și degetul colonelului apasă pe trăgaciul lansatorului. Trebuia să-l facă să greșească, să-l facă să-și ia ochii de la țintă. 6. Mă dezamăgești, Gicule? Chiar o lași pe babă să ardă? Nu-i stă bine unui ofițer de elită, îl provoca Voinea, scanând pădurea cu vizorul termic montat pe cască. Dar Gicu știa deja slăbiciunea tehnicii însteia. Zăpada, ninsoarea deasă, grea, crea paraziți. Iar dacă adăuga o perdea de căldură. Gicu a ajuns la snowmobilul răsturnat, al cărui șofer îl dăduse jos cu primul foc. Mașina stătea pe o parte, șenila încă se învârtea încet, iar din rezervorul spart picura benzină pe zăpadă, împrăștiind un miros chimic puternic. Asta era șansa lui. 7. Gicu a scos cuiul de la grenada trofeu, dar nu a aruncat-o spre casă. A pus-o cu grijă în balta de benzină de sub snowmobilul răsturnat, acoperind-o cu corpul de privire de pe acoperiș, și, numărând 2 secunde, a țâșnit într-o parte, rostogolindu-se după un trunchi gros de brad. Explozia a bubuit asurzitor. Vaporii de benzină au detonat instantaneu, creând o minge de foc uriașă care s-a ridicat la 5 metri în aer. Lumina puternică i-a orbit o clipă pe toți cei care se uitau într-acolo. Iar vizorul termic al lui Voinea, setat să caute căldura corpului uman, a primit o supraexpunere masivă, transformând imaginea din fața ochilor colonelului într-o pată albă, dureroasă. 8. La dracu! Voinea s-a smucit instinctiv, acoperindu-și fața cu mâna de căldură și lumină, și și-a smuls de pe cap aparatul de noapte inutil.
Această secundă de confuzie i-a fost de ajuns lui Gicu. Cât timp atenția dușmanului era lipită de floarea de foc înflorită în poiană, fantoma a țâșnit de la locul lui. A parcurs ultimii 15 metri până la peretele casei în 3 salturi uriașe. Lipit de bârne, auzea deasupra capului respirația grea a lui Voinea și scâncetele tanti Mariei. Acum venea partea cea mai grea, să urce pe acoperiș nevăzut. Scară nu avea, dar era colțul casei, îmbinat în coadă de rândunică, cu capetele bârnelor ieșite în afară. Pentru un om obișnuit, un obstacol de netrecut. Pentru Gicu, o scară suedeză. Și-a aruncat automatul la spate, să nu-l încurce, și a început urcușul. Degetele în mănuși se încleștau în lemnul înghețat. Mușchii spatelui gemeau de efort. Rănile vechi îi aduceau aminte de ele cu o durere ascuțită. Dar se cățăra, încăpățânat și fără zgomot, ca un păianjen. Pe acoperiș, Voinea, clipind de să-și revină vederea, a ridicat din nou lansatorul. Ai decis să te joci cu focul, Gicule? Bine. 9. A urlat el, mișcând nervos țeava stânga-dreapta. Pierduse contactul vizual cu ținta și intrase în panică. Psihologia mercenarului, obișnuit cu superioritatea totală, se fisura când situația scăpa de sub control. Gicu s-a tras în brațe și a trecut peste coama acoperișului, ajungând în spatele lui Voinea. Zăpada de pe tablă era alunecoasă. Orice pas greșit însemna căderea în gol. 10, a șoptit Gicu, ridicându-se în picioare. Voinea s-a întors brusc. 2 veterani stăteau față în față pe acoperișul îngust și înghețat, luminați de flăcările snowmobilului care ardea jos. Între ei, în genunchi, stătea o bătrânică mică, cu ochii strânși de groază. Tu! A expirat Voinea. Fața lui, desfigurată de timp și de o cicatrice veche, s-a strâmbat de ură. În mâini încă avea lansatorul groi. La distanța asta, 3 pași, să tragă cu el era nebunie curată. Încărcătura termobarică i-ar fi pulverizat pe amândoi. Aruncă țeava, Voinea, a zis calm Gicu, ținând mâinile jos. Nu se întindea după armă. Știa că Voinea nu va trage cu lansatorul. Instinctul de conservare la căpcăun era mai tare decât ura. Voinea a aruncat lansatorul cu un mârâit. Tubul greu a huruit pe panta acoperișului și a căzut în zăpadă. Crezi că ai câștigat? A râneit colonelul, scoțând din toc un pistol modern. Eu sunt mai tânăr cu 10 ani. Sunt în formă. Iar tu ești o vechitură, îți trăiești zilele în pădure. Vârsta înseamnă minte, Voinea. Iar tu ai rămas tot prost, a răspuns Gicu. Voinea a ridicat pistolul, dar Gicu aștepta fix momentul ăsta. Nu s-a ferit și nu s-a aruncat pe jos. I-a aruncat în față lui Voinea un pumn de zăpadă pe care apucase să-l ia când urca. Un truc simplu, de curtea școlii, dar eficient. Voinea a clipit reflex și glonțul s-a dus aiurea, șuierând pe lângă urechea lui Gicu. În clipa următoare, Gicu a scurtat distanța. I-a tras un picior peste încheietura lui Voinea, zburându-i pistolul. Arma a zburat în întuneric. A început lupta corp la corp. Nu a fost o bătaie frumoasă ca în filme. A fost o încleștare urâtă, mortală, pe o tablă alunecoasă. Voinea era mai puternic fizic. I-a dat lui Gicu un pumn greu în piept, tăindu-i respirația. Gicu s-a clătinat, gata să cadă. Voinea a adăugat imediat un genunchi înficat. Bătrânul a gemut. Durerea l-a străpuns, dar a rămas în picioare. A prins brațul lui Voinea, a folosit elanul loviturii și a încercat o proiectare peste șold. Dar pe acoperișul ud, priza a alunecat. Au căzut amândoi pe dranița aspră, rostogolindu-se într-un ghem. Crăpi aici. A hârâit Voinea, încercând să-i scoată ochii lui Gicu cu degetele mari. Gicu se sufoca. Puterile nu erau egale. Anii își spuneau cuvântul. În fața ochilor îi jucau cercuri roșii. Simțea cum mâna căpcăunului îi strânge gâtul. Marie, sări! A apucat să zică Gicu, încercând să-i dea o șansă vecinei.
Dar bătrâna era paralizată de frică. Deodată, de jos, s-a auzit un lătrat furios. Ceva negru și rapid a zburat în sus, împingându-se în stiva de lemne clădită lângă perete aproape până la acoperiș. Haiduc! Câinele credincios, deșrănit, găsise drumul la stăpân. Nu a putut să sară pe acoperiș, dar a ajuns la piciorul lui Voinea care atârna peste margine. Fălcile puternice s-au închis pe glezna colonelului. S-a auzit o trosnitură și un urlet sălbatic. Voinea, urlând de durere, a slăbit strânsoarea de pe gâtul lui Gicu și a încercat să scuture câinele. Ah, javră! A urlat el, lovind câinele cu piciorul liber. Asta a fost secunda pe care Gicu nu o putea rata. A tras aer adânc în piept, a adunat ultimele fărâme de putere într-un singur pumn. Cât Voinea era atent la câine, Gicu l-a lovit cu cantul palmei în gât. O lovitură care rupe cartilajul. Voinea a horcăit, ducând mâinile la gât. Ochii i-au ieșit din cap. Gura îi se deschidea într-un strigăt mut, dar sunet nu ieșea. A început să se lase pe spate, pierzându-și echilibrul. Haiduc, simțind că dușmanul e gata, a dat drumul și a sărit înapoi pe lemne. Voinea a făcut un pas în spate, încercând să se țină, dar piciorul i-a alunecat pe marginea înghețată. A dat din mâini și a căzut în gol, în întuneric. Bufnitura surdă a corpului de pământul înghețat a pus punct poveștii. Gicu stătea întins pe acoperiș, uitându-se la cerul negru din care cădeau fulgi mari. Respira greu. Fiecare inspirație durea. Gata, Gicule, gata, și-a șoptit el. S-a întors cu greu și s-a târât spre tanti Maria. Tanti Marie, ești bine? A întrebat-o, atinându-i umărul. Bătrâna a deschis ochii plini de lacrimi și și-a făcut cruce. Gicule, trăiești? Doamne, ce grozăvie! Trăiesc. Și matale trăiești. Hai jos acum, a liniștit-o el. Coborârea a durat ceva. Gicu a trebuit să găsească scara în șopron, noroc că nu arseseră mercenarii, și să o ajute pe vecină. Primul lucru, s-a dus la Haiduc. Câinele stătea pe zăpadă, linându-și o rană urâtă pe coastă, dar dădea din coadă voios. Gicu l-a controlat. O să trăiască. Cicatricile prind bine și la bărbați, și la câini. Apoi s-a dus la corpul lui Voinea. Colonelul zăcea într-o poziție nefirească, cu gâtul rupt la cădere. Ochii lui, sticloși și goi, priveau spre cer. Gicu nu simțea bucurie, doar oboseală și gol. I-a căutat în buzunare, a găsit telefonul prin satelit. Asta era important. Gicu a format un număr pe care îl știa pe de rost, deși nu sunase la el de 15 ani. A sunat lung. În sfârșit, de la capăt s-a răspuns. Ascult. Vocea era uscată, fără viață. Aici fantoma, a zis Gicu. Cod a pus 98, pătratul 45, 12. Am aici gunoi. Mult gunoi. Și pe căpcăunul. La celălalt capăt s-a lăsat o pauză lungă, grea. Recepționat, fantoma. Grupa de curățare pleacă. Așteaptă musafiri. Și, bine ai revenit, domnule major. Nu am revenit nicăieri, a răspuns Gicu și a închis. S-a întors în casă. Înăuntru încă mirosea a fum și a frică, dar soba, surprinzător, rămăsese întreagă și dădea căldură. Gicu a tras lada de pe trapă și a deschis beciul. Hei, eroilor, ieșiți afară! A strigat el. Din întuneric a apărut capul lui Dancu. Era alb ca varul, tremura mărunt. După el, gemând și înjurând, au ieșit nemernicul și lebăda neagră. Arătau jalnic. Murdari, bătuți, speriați de moarte de sunetele luptei de sus. Când l-au văzut pe Gicu în cojocul plin de sânge, cu automatul la gât, cu fața neagră de funingine, pentru ei nu mai era om. Era un duh al pădurii, ceva ce nu poate fi omorât. Noi nu facem nimic, plecăm, a bolborosit lebăda neagră, uitând de falca ruptă. Toată șmecheria i se evaporase. Gicu s-a așezat pe bancă, punând automatul pe genunchi.
Nu plecați nicăieri, a zis el obosit. Mașina voastră am ars-o. Aia laltă, cu care au venit musafirii, am ciuruit-o. Pe jos, prin zăpada asta, nu faceți 1 kilometru. Înghețați sau vă mănâncă lupii. Și lupii sunt flămânzi azi, credeți-mă. Bandiții s-au uitat unii la alții. Gândul să înghețe în munte îi speria mai tare decât pușcăria. Ce o să fie cu noi? A întrebat Dancu, trăgând nasul. O să trăiți? A răspuns Gicu, turnându-și apă din găleată. Mâinile îi tremurau puțin. Acuși vin niște oameni. Oameni serioși. Le povestiți tot despre ochelaristul, despre comandă, despre cum ați speriat-o pe mamaie. Dacă cooperați, poate scăpați mai ieftin. Dacă nu, pădurea e mare, loc este pentru toți. Nu i-a mai legat. Nu era nevoie. Erau terminați psihic. Stăteau în colț, cu minți, și se uitau la Gicu cu o groază respectuoasă. Gicu s-a dus la tanti Maria, care stătea lângă sobă, înfofolită în șal. Iartă-mă, tanti Marie, că te-am băgat în asta, a zis el încet. Da ce vorbești, Gicule, tu m-ai salvat. Eu credeam că gata, aia mi-a fost, dar tu... S-a uitat la el altfel. Nu ca la vecinul ursuz, ci ca la un apărător. Cine ești tu, maică, de fapt? Gicu a zâmbit pentru prima dată în noaptea aia. Zâmbetul a ieșit trist, dar sincer. Pădurar sunt, tanti Marie. Doar pădurar. Păzesc pădurea de paraziți. Peste 2 ore, zgomotul elicelor a spart liniștea dimineții. 2 elicoptere negre, fără însemne, s-au oprit deasupra Poienii. Pe frânghii au coborât luptători echipați complet. Au lucrat repede, fără vorbe inutile. Corpurile mercenarilor au fost puse în saci negri. Armele strânse, resturile snowmobilelor încărcate. Pe bandiți, Lebăda, Nemernicul și Dancu, i-au scos cu cătușe de plastic și i-au urcat în elicopter. Mergeau supuși, bucuroși că s-a terminat coșmarul. La Gicu a venit comandantul grupei, un bărbat solid de vreo 40 de ani, cu ochi ageri. Nu a salutat militar, dar a întins mâna. Maiorule, a dat el din cap. Generalul vă salută. Întreabă dacă nu vreți să reveniți la civilizație. Aveți drepturi, tratament, apartament în București. Gicu a strâns mâna. Strângerea a fost puternică. Zi generalului mulțumesc, dar casa mea e aici. La București e aer puțin și oameni prea mulți. Comandantul a încuvințat, înțelegând. S-a uitat la cabana ciuruită, la geamurile sparte, la urmele de sânge. Trimitem o echipă. Pun geamuri, repară ușa, aduc provizii. E cel mai puțin ce putem face. Dosarul Voinea e închis. Nu te mai deranjează nimeni. Organizația lui va fi ștearsă până diseară. E bine, a zis Gicu. Să se odihnească pădurea. Elicopterele au plecat, ridicând o furtună de zăpadă. Gicu a rămas pe prispă, sprijinit de tocul ușii noi, provizorii, pe care băieții o bătuseră în cuie repede înainte de plecare. Lângă el stătea Haiduc, bandajat, și se uita după mașinile zburătoare. Peste munte răsărea soarele. Era un soare rece, de iarnă, dar strălucitor. Razele jucau pe vârfurile brazilor, transformând zăpada în praf de diamante. Liniștea s-a întors. Acea liniște adâncă, curată, pe care Gicu o iubea atât de mult. A scos din buzunar o tabacheră veche, dar și-a amintit că s-a lăsat de fumat acum 10 ani și a băgat-o la loc. No, măi frate, i-a zis el câinelui, scărpinându-le după ureche. Ne-am războit, ajunge. Hai să facem focul, să punem de mămăligă. Viața merge înainte. Gicu Manole, fantoma, legenda a trupelor speciale, s-a întors și a intrat în casa lui. Știa că cicatricile vor rămâne și pe corp, și pe suflet, dar mai știa că atâta timp cât el e aici, în pădurea asta, răul va ocoi locurile. Pentru că muntele nu iartă slăbiciunea, dar îi apără mereu pe cei care îi sunt credincioși până la capăt. Iar undeva departe, în birouri de oraș,
Dosare cu ștampila secret intrau în arhivă și povestea despre bătrânul care a distrus singur o grupă de elită devenea încă un mit, o poveste spusă în șoaptă de cursanții de la Academie. Dar pentru Gicu, fusese doar o altă noapte lungă. Dacă v-a plăcut povestirea, vă rog să mă susțineți cu un like. Pentru voi este doar o singură acțiune, dar pentru mine este foarte important. Vă mulțumesc!